episod din Minecraft Survival Games. Suntem fără clipări năstărite pe... O să-i fac și o promovare să vă uitați și la canalul lui și să jucăm Survival Games. Aș putea da și eu pe seara. Așa. Ok, mai sunt 25 de secunde până începe meciul. După cum vedeți, știu mapa asta, iar nu puteți vedea. De acolo este arena de deathmatch. Se construiește, n-am motiv faine. Deci, văd, mi s-a pus celălalt videoclip automat HD și habar n-am cum. Deci eu l-am văzut HD. Și eu nu am știut cum să-l pun HD, nu știu, cred că se pune automat. Armură, nu, pleacă, îmi pun armură pe mine și eu mai de hai, eu am la chestul ăla. Este ceva? Da, sunt mulți. Oh my god, it's dead. Oh, în sfârșit. Oh, lăsat-mă. Ah, gata. Oh, aici eu uit ce să-mi finite acestea. Sper că nu vin după mine. Mergem aici. Nu am fost aici. Să băgăm noi. Îmi trag frame-ul. Ba, am fost aici. Este chestia. Nu? Ba, uite-mă. Nu. Ce minunat, dar n-am săgeți. Uite, nu știu cum te vezi. Hai, facem încă. Oricum, da. Eu dat ai pe mine, mie nu mi-e degeam în episodul trecut. Bun. Ok, mai jucăm urmă. Nu sunt prea bun. Oh, serios? Da. Da, normal. Oh, stai că mai intră din zi. Asta e arena 5. Mă, pe asta știu, deși acolo, nu acolo. Undeva pe acolo trebuie să fie sticlă și acolo era de dulciul. Puteai să ieși, să pici în lavă. Zic Hindrei, cum se citește. Începem pe uite cum îmi face mâna. Mi-am bun mâna. Ce faci tu? De ce lucruri? Dacă auzi despre ce lucruri? când vorbești la telefon, îmi pare rău. Se rămâne ultimii vii. Și a doua l-am lăsat pe acolo. Hai că te bat. Hai să zic. Un bot, nu trebuie de Eu aș vorbi cu Elena.
Ăștia, gata, armură. Ce? Eventual, dacă vrei, mergi cu chestii în sus sărat, dacă nu, vii și bagi o tură de hrane, eventual faci repede ceva de mâncare, dar dacă Oh, la 4:30, să vii încolo la măduță și te vedem la show. oh, serios? Bine sau cum vrei tu? Hai mâncăm în casă. Să nu avem discuții. Dar te mai sun eu, că poate să schimbă ceva pe acolo. Bine? Și acolo sus este un chest. Povestim. Da, e parcurs, trebuie să faci îți bun la parcurs, dar n-am. De ce sunt capcane? Că știu mapa eu. Uite, sunt acolo. Nu merg bine. Nu, mie li sună. Nu știu cum ajung eu acum. Uite, pe aici. Sau... Da, uite. Da. Ce? Bossă. Doamne, ce nume. Mai bossă. Stai încă. Nu! Toporul tău, mă mor. Yes! Doamne! Yeah! Avem două bețe. Să ne crească viața înapoi. Avem un arc, nu avem un arc. Ce putem să le punem pe noi? Să luăm ăsta de pe asta, să le iau. Ok, cred că o să mor, pentru că n-am de mâncat. Nu! Este luat. Nu. Serios ce nu? Vreau să mor aici. What the? Ce s-a întâmplat, mă? Cum a venit? Dacă o să mă... What the fuck? Ce? Ce e aia? Ce e aia, mă? Un băț! Mi-a dat... Deci ați văzut câtă viață mi-a scăzut? Mai aveam eu viață, dar cu bățul să-mi dea una și să-mi scadă 3 sau când mi-a scăzut. Și nici nu putea să-mi dea critical. Ce e cu chestia aia? Dă-te nivelele sus. Ce? Ce strupe... I-am fixat ținta. Știi ce-i ciudat? Că la serverele astea, tu dacă ai multe puncte și să-ți cumperi 5 golden apple, nu poți să-ți cumperi. Înainte puteai. Ai, ce bani am găsit. Oh. Leu. Suntem fixați pe chestul acela. Să mergem direct. Ce să faci? Când te deschid. Deci nici o sabă. Uite, nu lua nimic săracul. Uite aici în chest. Trebuie să fie așa. Mic. Oi, ce stă, aici? Nu știu, știți când am jucat mapa asta de-am pierdut. Pleacă! Uite, mă, cum am dat pe criticalul. Dacă, oh my god, pierd eu. Sabie de topor! Am dat cu sabia, trebuie să fug. Sau cu arcul. Siguranță aici, cred că sper să fiu în siguranță. Nu cred. Ăla are sabie. Oh my god, cum să fugi de ăla, mă? Uite cum îl bat. Cum îl bat eu. Nu-mi face. Poate ai mâncare. Nu. Nu te întorci. Nu. Uite-l, mă. Uite-l. Cum mă moară. Am știut. Dar unde merg? Pe harta asta unde da iteme? Serios. Aici era un bancă te dă deja jos. Ce? Am
ce sără așa încet? Mi se pare mie. Să genereze. Tu trebuie să fii foarte atent să nu pici. Tupu, ies. Cine doamne și-a mâncat-o cu noi? Hai! Mă bate. Ba nu. Ei, mă, cu mâna dă. Mă bate. Na, uite, mă, mai am jumătate de viață. Îmi dă cineva cu mâna și mor. Ce ți-am spus? Cine l-a dat? Ce? My name. My name. Zi-mi. My name a fost omorât de un obiect necunoscut. Așa îți trebuie dacă mă mor. Că nu câștig niciun meci, deci nu vreau să filmez, să vă uitați voi așa, cum tot mor eu, cum dau fail-uri. Dați bere, adică nu bere mea, vreau să fac ceva. Deci nu o să mă armă, pentru că știu că vin toți cu mine. Deci o să merg așa, până găsim o armă și o să ne batem. O să ne punem armura după. Deci habar nu. Am tras maneta. Nu! Nu-mi spune cu topor. Azi-mă, pa! Doamne, cum... am crezut că... No, hai, du-te jos, du-te să venim cu noi, hai, du-te! Pom, pom, pom! Normal. Aici îți dau itemele, știi, dar pe cealaltă nu. Ce aici? O să văd ce acolo. Asta. Nu pot. Stai, nu de așa. Ce? Nu știu ce. Nu știu. Asta e chesturile pe aici. Oh my god. De unde ești chesturile aici, mă? Nu știu. Nu. Ce e în mijloc? Că nu văd unde chesturile. Cred că e jos. Bă, deci eu nu văd niciun chest acolo. Serios. Deci cum să mă dai în partea, mă? Acolo sunt 2 chesturi și pe mine m-au dat aici. Da. Acolo sunt mai multe. Merem la mijloc să văd ce este. Că eu n-am văzut niciun chest. Deci habar n-am. Oh my... ce străpe! What? Ce? Doamne, sunt chesturi invizibile? Wow. Deci ce? No. Mă duc eu la mijloc și nu văd de ce sunt particule de acolo. Mă văd că e chest pe care nu pot să-l deschid. Bă, ce sprintare! Doamne! Wow! M-am sărit pe acolo. Na, hai! Oleu, nu! Hai că te... Uite, asta e Zochian. Pe un ce stope, o monetă. Îmi deschis eu cumva ușa? Hai încă! Bă! Puncte, 3 puncte. Ce e asta, timp? Să facem timp cu el. Nu știu.
Hai să facem cu el. Hai, că facem cu el. Îmi dea și o porniță să facem cu el. Și, nu știu, hai să mergem să facem cu el timp. Bănuțul cu bănuțul. Urcăm și urcăm înapoi. Urcăm cu bănuțul și urcăm înapoi. Oh, deci asta era. Deci o deschideam aici ușa. Nu știam. Nu poate el știe și ne arată unde se miște. Ce stă? Pilot? Pilot? Asta. Uite pe mai nimeni. Din păcate. Sper să nu se audă. Oh, Ender ce... Bă! Simțitule, mi-ai furat chestii. Da. De foarte bine. Măcar mi-a dat ceva bun. Nu! De ce? Nesimțitule! Bram, pam, pam. Știu ce să fac, știu ce să fac. Sau nu trebuie să fac aia. Bă, asta avea chestii bune, hai să le punem pe noi. Atât au avut, serios? Ce să ne putem face? Nimic? Nimic. Deci, nu era așa tare, dar oh my god. Nesimțitul a omorât pe prietenul meu. Poți să-mi enchantez? Eu n-am trupluțe. Asta. Nu fugim că nu vrem să ne consumăm mâncarea. Și, serios. Oare. Nu funcționează. Și cum e să mergem? Ies. De unde ies? Stai mă, unde e ușa? Aici? Aici? Da, aici. Și cum ies? Serios? Hai mă, să ies. Ce? Bă, de ce? Cum a intrat mă ăla acolo? Adică ăla aici. Uite un buton. Funcționești? Nu funcționești. Și cum ies? Am o perlă? Nu. Bă, dar sunt închis aici. Ei, manetă. Nu știu ce face. Hai, arată-mi pe unde ies. Bă, pe acolo. Pe sus? Uite aici. No, și cum intră? Vreau să ies. Bă, serios? Unde ies? Pe sus? Pe unde ies? Cum am intrat? Stau aici până... Șanse. Oare pot face platoșa? Nu, că trebuie 8, mi se pare. Da, 8. Unde? Atunci facem o cască. Da, 8 trebuie. Atunci facem o cască. Oh my god, serios, cum ies? Deci nu există cale de ieșire. Ce s-a auzit? Cu ușa. Să deschizi ceva? Cum ies de aici? Bă, mă nervează. Adică să reumplu chesturile. Ce deștept.
erau două chesturi. Normal. Bă, mor de foame. Și-mi dau săbii din alea. Da. Bă, cum ies de aici? Am și puțină viață, dar nici nu pot ieși. Mă, dacă am și prind și fac scheme pacii și baguri și chestii, nu știu ce, și ies. Și o să mor de foame până la atunci. Bă, deci cum am intrat? Îmi spuneți și mie cum am intrat aici. Fii atent, nu. Hai să ne uităm pe geam. Este o cale ieșire. Nu pot urca. Ce fac? Pot să deschid chestul. Știu că era ceva bug să spar sticla și să deschizi ce. Că nu pot fugi. Bă, da, o mai intrat unul aici, dar nu știu cum. Și nu știu nici cum să sar aici să fac bug cu chestul. Nu! Ce-i? Așa. Nu? Yes! Oh, fix ce-mi trebuie. Oh, full iron. Full iron. Oh, nu. Cât mai suntem vii? Nu știu. Nu se scrie. Jucători 5, ok. 2! Ok. Jucători 5, 2. Are... Ce mai am? Am dat să pe teren, dar nu se o dau. Nu pot fugi. Ba, dar nu pot fugi. Suntem și jucători. Scuze că n-am vorbit. Nu am avut ce să fac. Eram speriat. Serios? Și cum ies? Da, am aflat și tu asta. Și cum ieși? Și butonul ăla nu face nimic. 30 de secunde. Deci o să, la deathmatch fac o șmecherie. Bă, dă-mi și mie! Yay! Yay! Ok, am început. Oh, și el avea să vedere, se mărtă. Oh my god, cum? Lasă să se bată, lasă să se bată. Ah! Ha, nu cred, bă, oh my god, deci m-a catapultat acolo și eu n-am... Ce what the fuck? Deci, tu vezi de unde dădea, mă? Dar fix pe mine mă lua. Ia fii atent. Da, avea kill Laura. Bag în fața lui... Deci, bă, cum, doamne, să-și facă armură de diamond? Asta avea un bot. Bun. Sper că v-a plăcut acest episod. Dacă mai vreți episoade, să-mi scrieți, să vă abonați, să dați un like și ciao!